Dă-i o notă la moldovean. La gălățean. Băi, mă, lăsați să spun știrile. Da, zi de la garnitură. Așa se spune. Da. Haideți. 3, 2, 1, ai legătură. Bună seara, bine ați venit la știrile din sport. Numai de la garnitură. Jucătorul Stelei Mihai Chiricheș a fost transferat pe suma de 8 milioane jumate de euro. Bă, termină-te, bă! Cum vrei să spun? Pe cum îl cheamă? Laurențiu? Chiricheș, nu Chiricheș. Hai, continuă. Ce să continuă, nu pot. Fii serios un pic, auzi și plouă. N-ai zis la Meto că plouă azi. Teapă! Romica Șurca, n-ai zis? Măi, ești nebun. Hai. 3, 2, 1, bagă. Bună seara, bine ați venit la știrile din sport. În această seară, Naționala României va susține un meci împotriva Naționalii Turciei pentru calificarea la Mondialul 2014. Victor Pițurcă, selecționerul României, a anunțat lotul pentru acest meci, dar și primul 11. În primul 11 avem așa: Bumbescu, Tătărușanu, pe linia de fund avem Chiricheș, Rădoi, Gardoș și Raț. În linia de mijloc avem Torje, Pintili, Borceanu și Lazar, iar în atac îl avem pe Marica și Mutu. Sperăm că această formulă de start să ne aducă victoria în această seară și să facem un pas spre mondiale. O să ia bătaie. Jucătorul Mihai Chiricheș a fost transferat de către Tottenham Londra pentru o sumă de 8 milioane jumate de euro. Această știre a fost confirmată de către impresarul Victor Becali, care a declarat după acest transfer: da, Chiricheș este un jucător foarte talentat și merită din tot sufletul să fie la această echipă. Îi dorim și noi mult succes la această echipă și să facă țara de... să facă țara mândră. Ca lumea. Da. Mai o știre avem importante. Echipa de fotbal Poli Timișoara a câștigat acest titlu datorită... Băi, A câștigat acest titlu s-a zi. tăiat un pic. El ține cu petrolul sau nu știu cu cine. Cu petrolul ține? Nu, la câine. La tine cu benzinăria. Când să închei și eu frumos așa, când... Bă, frate. Cum poți să fii și petrolul și n-au vist, am înțeles. Dacă am fost în galerie... Păi e cea mai mare rivalitate, ești nebun. Nu e, mă, chiar. Mai mult e cu Rapid. Petrolul, da, și cu Dinamo. Știu că ești cu Îți făceam acum o știre... Dar fie dacă le-ai prezis din baie sau de Cueco. Da, corect. Ai legătura după meciul România-Turcia. Acum suntem în timpul meciului. Haideți să fiu eu comentator în timpul meciului. Începem? Și... Nu, Bară. ascultați, dar nu pot să... Tot așa mă întrerupeți. Chiricheș pasează. Nu. Se cacă. Ce foarte că sistem național, gol! Pușcă, ești Grigore. Mă lasă să spun. Se oprește și se cacă. Offside. Faceți așa, știi, că intru în direct. Da, meciul a început de Păi nu, mă, începe când acum reclamă. Zi, mă, 3. 3, 2, 1, Sorina legătura. Bună seara! Bine ați venit la meciul național României, care în această se dispută în această seară pe Național Arena. Să reprezentăm primul 11. În poate Tătărușanu, pe linia de fund Raț, Chiricheș, Chivu, Rădoi. Pe linia de mijloc Tănase, Chipciu, Lazar și Borceanu, iar în atac Mutu și Marica. Ai mai spus din vreo 3 ori. Meciul începe cu o acțiune foarte periculoasă de atac a echipei naționale României. Pasă în stânga spre Raț, Raț urcă cu balanul la picior, pasează la Borceanu, Borceanu centrează, ratare, Mutu, incredibil! A lovit cu capul bara, doamnelor și domnilor, minutul, Și la reluare, ocazie importantă. și la reluare a fost gol. A lovit cu capul. La reluare a fost gol. Mă lăsați să spun sau A nu? lovit bara cu capul. Naționala Turciei repune mingea din colțul careului. Degajează Mehmet Turan. Mingea ajunge la Ignat Volcan. Tobul. Tobul pasează în față pentru Imre, care dă pe lângă poartă. Minutul 5. Ocazie. Tătărușanu repune de la margine. Ocazie Tătărușanu. Repune de la margine pentru